Ce facem noi în constelații este să aducem lucrurile care sunt profunde, adânci, inconștiente, să le aducem în conștiență. Și atunci, în momentul în care clienta devine conștientă și spune te onorez, te respect, ești în inima mea, dar de data asta voi face onorarea conștient, din acel moment se face un switch. Înainte de orice este relația cu mama. Relația cu mama este pe locul 1 în sistemul psihic al unui copil. Urmează relația cu tatăl, iar, bineînțeles, relația cu frații și surorile se poziționează în ordinea în care s-au născut, asta clar. Cam asta este ordinea din perspectiva mea. E foarte important în orice sistem viu, nu doar în familie, să respectăm ordinea. Chiar dacă noi numim greutățile noastre ca fiind negative, ei bine, orice boală, orice simptom, orice lucru care ni se întâmplă, orice separare, orice chestiune pe care atât de simplu o putem cataloga ca fiind nefastă, neplăcută și așa mai departe, rău. Vine pentru noi. Nu există ceva într-un sistem care să fie negativ. Totul face parte. Haideți să începem cu unul dintre părinți, cei care ne urmăresc, să aleagă cu cine își dorește să înceapă, cu mama sau cu tatăl. Și este de ajutor să respiri de câteva ori, să respiri profund, conștient. Și când ești pregătit sau pregătită, poți să o aduci pe mama ta sau pe tatăl tău în fața ta și caută distanța potrivită dintre tine și părintele tău. Pentru ca o relație să dăinuie, e necesar ca schimbul să fie echitabil, adică să dea fiecare un picuț mai mult decât a primit. În felul ăsta crește iubirea. Dar ce-ar fi să iei chiar acum decizia să ai? Pentru că tu chiar ai, da? Tu ești Fiul lui Dumnezeu, ai tot. Hai să facem un exercițiu cu cei care sunt singuri. Întreabă partea, de ce vine? Care e motivul pentru care ea vine? Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la vorba lui Jorge. Știți foarte bine ce aveți de făcut. Luați-vă un pahar de apă, luați-vă un pix, o hârtie, că aveți de notat în seara asta. Toți avem de notat, pentru că a venit Anca Maftei la vorba lui Jorge, vorbind despre constelații familiale și mai mult de atât, despre regeneration. Bine ai venit, Anca Maftei, la vorba lui Jorge. Ce frumos! Ți-am zis că o să fac o introducere scurtă, pentru că ne interesează cei care se uită la noi. Vrem să le oferim informații cât mai utile despre constelațiile familiale. O scurtă introducere, ce sunt ele, și apoi să aprofundăm un pic pentru cei care sunt noi și nu au mai auzit despre constelații familiale. Practic, o constelație e întreaga existență. Viața noastră este în relație cu ceva sau cu cineva. Termenul în sine se referă la o reprezentare. Deci este o terapie simbolică. Noi reprezentăm aspecte ale minții și ale emoțiilor noastre pe un plan, să zic așa, fie el vizibil, fie invizibil. Pe scurt, e vorba despre legătura dintre oricare două elemente din interiorul nostru. Poate fi legătura noastră cu cei de dinaintea noastră. Vizăm acele legături. Eu consider că omul nu este născut de sine stătător, el vine dintr-o familie și implicit constelațiile relevă legăturile cu familia, dar și legăturile cu alte elemente dinăuntru ființei. Există sisteme peste tot în această lume, un sistem intern, pe care eu îl numesc un sistem intern de părți, și un sistem exterior, care este familia, și o multitudine de altele care au ca rădăcină acestea două. Deci, practic, când ne gândim la constelații, ne gândim ca la o terapie care ne ajută să ne cunoaștem mai bine și să integrăm anumite problematici, anumite blocaje, dacă pot să spun în felul acesta, prin iubire. Deci, practic, are la bază legile iubirii această modalitate de lucru terapeutic. Ok. Pentru cei care sunt interesați, sunt curioși să participe la un astfel de workshop, știu și m-am uitat pe net, tu ești facilitator de constelații. Eu și soția mea, încă din 2012, am ras toate temele posibile și imposibile în toate terapiile de constelații, ne-am lucrat. Dau câteva exemple ca să știe cei care se uită. Da? Prima tema mea, divorțul, era 2012, atunci legătura mea cu Carina, o altă constelație. Banii, am lucrat la un moment dat, după vreo 2 ani, relația mea cu banii.
Sora mea a lucrat până să rămână însărcinată, legătura cu maternitatea, nu reușea să rămână însărcinată, la o lună după a rămas însărcinată. Soția mea nenumărate teme și pe business și pe profesional și traumele din copilărie, multe dintre ele pe care le-am făcut în zeci de constelații din 2012 până acum. Abia te așteptam la vorba lui Jorge, pentru că îmi doresc din tot sufletul, pentru că e o terapie care, uite, îmi transpiră palmele, care nouă ne-a adus foarte mari beneficii mie și familiei noastre. Și atunci aș vrea să le, nu știu cum, să le expunem tuturor celor care se uită cât mai simplu și cât mai pe, nu știu, așa, mai pe suflet. Pentru că îmi dau seama că are legătură cu divinitatea, cu energia, cu frecvența, cu familia, cu tot ce ne înconjoară. Care este cea mai frecventă temă pe care tu o regăsești în constelații, din miile de constelații pe care le-ai făcut până acum? Pe ce se axează oamenii? Care sunt primele 5-6 teme frecvente? Ei vin cu așa zise blocaje, multe din așa zise blocaje. De ce? Pentru că eu văd de la un alt nivel, care este tocmai unul sistemic, înțeleg că tot ceea ce se întâmplă face parte, și o să vorbim puțin despre asta, pentru că e extraordinar de important să vedem cum lucrăm în această modalitate de lucru, dar ei vin cu problematici ce țin de cuplu. Foarte mulți vin cu îngrijorări legate de copiilor. Chiar astăzi vorbeam cu cei din echipa mea și sunt foarte multe mămici care intră, de exemplu, în școala mea tocmai pentru a-și ajuta copiii și chiar vorbeam astăzi, facem un material special pentru dumnealor în care să vadă cum anume și care sunt pașii și eventual să vadă și câteva persoane care au integrat o multitudine de provocări prin a lucra ele cu ele. Deci, în general, relații, probleme în relație, relația cu copilul, simptome de tot soiul, simptome fizice, pentru că acestea sunt de obicei cele care dor mai tare, ca să zic așa, deci diferite boli pe care le putem aborda într-o manieră sistemică. Tot așa, probleme ce țin de prosperitate, dar practic orice fel de lucru poate fi integrat prin metoda aceasta. Poți să mai faci un salt în conștiința ta și să vezi o cu totul altă, să zic așa, abordare legată de problematica cu care tu te confrunți și atunci, surpriză, inclusiv problematica se transformă. Am înțeles. Eu recomand tuturor celor cu care ne-am întâlnit până acum să intre într-un workshop, nu să facă personal, exact, și să intre într-un workshop cu mai multe persoane, pentru că atunci când, de exemplu, direct, da, tu ești facilitator de constelații, într-o cameră sunt alte 20, poate chiar 25 uneori, nu știu cu câte persoane faci tu mai exact, dar poate uneori mai puține. Între 200 și 400 fac eu. Dar noi am făcut mai restrâns mereu. Însă, în momentul în care cineva își lucrează o temă, persoana își spune tema și începe să aleagă din persoanele care sunt acolo reprezentanții acelor, că e mama, că e tata, că e bunicul, că e trauma, că e Dumnezeu, că e dragostea, că e iubirea, că e singurătatea, că toată problema pe care o are. Ce se întâmplă în momentul ăla? Pentru că se transferă, nu știu, o energie, se întâmplă ceva. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori să intru în constelațiile altor persoane și să mă transform pur și simplu, să fiu instantaneu. Să simt exact ceea ce simte persoana respectivă, poate chiar nici nu mai trăiește, dar mi s-a întâmplat de foarte multe ori. Cum se conectează oamenii la constelații? Noi considerăm că există un câmp toate știutor, un câmp îl numim noi, care ne conține pe noi toți. Unii îl pot numi Dumnezeu, alții pot spune sursă. Deci, practic, noi toți suntem deja interconectați, formăm o pânză, dacă vrei, facem parte din ceva mult mai mare, un ocean de suflete, un ocean al vieții. Iar noi suntem deja interconectați. Iar în momentul în care apare intenția, deja, prin simplu fapt că am spus, tu ești bunicul meu în această constelație, iar celălalt, evident, și-a dat acordul, din secunda aceea nici măcar nu e nevoie de timp, pentru că nu există timp și spațiu. La un nivel mult mai profund, instantaneu se descarcă niște informații de la nivelul inconștientului clientului. Deci este o chestiune instantanee, nu o consider, dacă vrei, un schimb, nu-l consider un mod de a... Conectare. Exact. Noi suntem deja conectați.
Lucrurile astea deja se întâmplă. Simplu fapt că începi să te gândești, uite, mergi într-un grup de oameni și poți să faci chiar testul ăsta, nu recomand acum acasă, dar la un moment dat, după mai multe experiențe cu constelațiile, poți să-ți spui în interiorul tău, aceasta este familia mea. Și o să fii foarte surprins de faptul că cei din cercul respectiv încep să aibă trăsăturile părinților tăi și așa mai departe, ai membrilor familiei tale. Deci, practic, noi creăm realitatea, iar așa zisul exterior nu face altceva decât să reflecte interiorul. Doar că într-un cadru de constelații de grup, acolo, bineînțeles că există un psihoterapeut sau un terapeut care să poată să dirigeze acest proces și să te facă pe tine din ce în ce mai conștient de lucrurile acestea. Dar ce vreau să vă spun este că o constelație se întâmplă și în metrou, și în tramvai, și la locul de muncă, deci nu este întâmplător că oamenii cu care tu te întâlnești în viața ta au anumite caracteristici, au anumite aplecări, au anumite comportamente vis-a-vis de tine, de exemplu. Da? Deodată îți poți da seama că exact provocările vieții tale sunt în fața ta prin șefa ta, prin partenerul tău de viață, prin, oamenii care te întâlnești la bloc și așa mai departe. Deci, până la urmă, totul este o oglindă care ne reflectă pe noi în diferitele straturi ale ființei noastre. Noi suntem foarte complexi, suntem extrem de, cum să spun eu așa, multilateral dezvoltați. Nu suntem ceea ce se vede cu ochiul liber. Suntem o multitudine de straturi extrem de fine, complexe și subtile, straturi care se văd în ceilalți. Deci, în Regeneration, eu spun că există o floare, tu practic, la nivel de personalitate, ești această floare. Floarea are o multitudine de aspecte, multitudine de petale. Petalele acestea, adică părțile ființei tale, se reflectă în exterior. Iar într-un cadru terapeutic, cum este cel al constelațiilor sistemice, vezi un pic mai clar ce anume te blochează în a-ți manifesta o anumită intenție. Și atunci, da, te ajută ceilalți, pentru că ceilalți, iată, iau anumite roluri, ghilimele de rigoare, noi nu dăm niciun fel de rol, că nu este o scenetă, nu este nimic de tipul acesta. Pur și simplu, ceilalți capătă anumite valențe energetice care să reflecte exact situația ta. O să dau un exemplu ca să fie foarte clar ce s-a întâmplat și cum am început eu să am încredere totală în constelații. În metodă, da. A venit sora mea la un moment dat, până atunci mai făcusem foarte multe constelații, dar nu priveam din exterior o constelație despre familia mea. Sora mea a încercat toate variantele. Și la un moment dat, a venit să lucreze maternitatea, că nu reușea. Și la un moment dat a reprezentat cineva pe tata, pe mama, pe soț, pe maternitate, paternitatea soțului și așa mai departe. Lipseam eu din constelație și când a venit cineva, s-a zbârnit totul, că eram băiatul și atunci s-a descoperit cauza, că ea a suferit când era mică, eu am venit și băiatul în familie, fiind mai mare, mă rog, nu stau să dezvolt tot. Ideea este că în momentul în care erau toți aliniați acolo în mijloc, cel care reprezenta pe tatăl meu i-a făcut un gest tipei care o reprezenta pe sora mea și i-a făcut așa în spate și a zis, stai dreaptă. Era gestul pe care tata l-a făcut toată copilăria surorii mele. Sora mea, când a văzut asta, instantaneu a început să plângă, pentru că tata nici nu mai trăia de foarte mulți ani. Da. Și atunci am simțit cu adevărat că e ca o downloadare de informații. Exact. Și omul respectiv pur și simplu s-a conectat la ceva mai mare decât noi toți. La sursă. Exact. Și gesturile pe care le avea. Și ea, tipa respectivă, avea aceleași gesturi ca sora mea. Mi se părea fascinant. Se întâmplă niște lucruri fascinante într-o constelație și aș vrea să ne dai câteva exemple. De exemplu, am descoperit cauza unei traume. Există niște fraze vindecătoare. Poți să ne dai, de exemplu, câteva fraze? Cum să nu? Rolul frazelor este să aducă adevărul la suprafață. Eu lucrez cu adevărul. În general, în constelații, adevărul vindecă. Da? Tot ce este ascuns, tot ceea ce e nespus, tot ce este lăsat, tot ceea ce este dat la o parte, cumva are un efect asupra sistemului, cu totul. Când spun sistem, bineînțeles, mă refer la orice sistem viu. Deci, tu ești tatăl meu. Este
pare cumva banal, dar este un adevăr care, odată spus, ajută foarte, foarte mult la împământarea în relația cu tatăl. Da? Deci a spune adevărul, tu ești mama, eu sunt fiica ta, mulțumesc pentru viață, da? Pentru că viața mea a venit și de la tine, da? Și dinspre tine. Tu ai spus da ca eu să mă nasc. Astea sunt alte fraze reparatorii. Putem face același ritual de recunoaștere cu fiecare membru din familia noastră. Da, tu ești unchiul meu, tu ești fratele meu nenăscut și așa mai departe. Deci, apropo de asta, da. Spunem, exact, stating the obvious, cumva în engleză, chiar dacă pentru minte pare ceva clișeic sau ceva foarte simplu, exact această simplitate, acest adevăr este cumva adus din nou în lumină în constelații. Deci tu ai însemnat asta pentru mine, îți mulțumesc. Și în general lucrăm cu mulțumesc, cu te rog și cu da. Adică un mare da vieții, te rog, practic ne aduce foarte, foarte aproape de inima noastră și ne duce într-o stare, eu știu, de acceptare a destinului, a iubirii. Da, cam așa lucrăm. Mulțumesc, te rog, da, e cel mai important. Ai menționat de copiii nenăscuți și mi-am amintit de o constelație unde o doamnă suferea de o depresie și de un gol puternic și după ce a trecut vreo oră și jumătate, nedescoperind de fapt despre ce e vorba acolo, a pus întrebarea, există copii nenăscuți? Da. Câți? 14. Și în momentul ăla a scos 14 reprezentanți, s-au așezat toți pe jos. În momentul în care doamna respectivă a văzut pe acei copii nenăscuți, i-a conștientizat, în momentul ăla a avut un șoc. Bineînțeles, a mai durat încă 40 de minute după aia, cu fiecare în parte, îți dau locul care ți se cuvine în inima mea și în familia mea, ești copilul numărul 1. Îți dau locul care ești ordinea în familie. Am învățat la constelații despre asta. Practici această tehnică, îi pui ordinea care este exactă cu tata, mama. Care este ordinea pentru cei care se uită? Deci, înainte de orice, este relația cu mama. Relația cu mama este pe locul 1 în sistemul psihic al unui copil. Urmează relația cu tatăl, iar, bineînțeles, relația cu frații și surorile se poziționează în ordinea în care s-au născut. Asta clar. Cam asta este ordinea din perspectiva mea. E foarte important în orice sistem viu, nu doar în familie, să respectăm ordinea și atunci ne referim fie la timp și spațiu, în sensul în care cine a fost mai înainte. De exemplu, vorbim despre o constelație profesională, organizațională. Cine a fost mai înainte în firma în care sunt. Da? Iarăși are întâietate. Cine a fost mai înainte într-un anumit proiect, da? Cine a avut ideea, cine a fost fondatorul, cine a fost întemeietorul. Iarăși ne uităm din nou la legea ordinii și o putem aplica foarte lesne în viața noastră, pentru că în momentul în care începem să respectăm tot ce a fost înaintea noastră, altfel curge energia, atât în sistemele familiale, cât și în absolut orice mediu în care tu te găsești. Deci da, în familie, cine a fost născut primul este pe primul loc. Apoi, bineînțeles, cine a urmat și așa mai departe. Da, chiar dacă, indiferent dacă trăiește sau nu trăiește. Sigur, da, moartea e o iluzie până la urmă. Deci vorbim de planul fizic, vizibil și, bineînțeles, de planul invizibil. Spuneam înainte să începem despre acel serial care a deschis România. Ce bine! Da, nu știu în română cum se numește, că eu m-am uitat. Un alt sine, da. Another Self, îmi venea în engleză și nu mai știam cum e în română. Acel film, practic, te-a ajutat și pe tine ca facilitator să deschizi ușa către constelații pentru oameni, pentru că atunci, pentru cei care nu l-au văzut, puteți să intrați pe Netflix și o să înțelegeți mai exact ce înseamnă constelațiile și cum funcționează și care sunt frazele și care sunt traumele pe care le puteți vindeca. Cum a venit filmul ăsta pentru tine? Ca o minune, pentru că tocmai hotărâsem să fac proiectul acesta, care e un proiect de mentorat, l-am numit eu Academia Regeneration. Se referă, bineînțeles, la o școală, este o școală de constelații, acum vrem să ne acredităm ca o școală de coaching și
fix când am început să caut, de fapt nici n-a trebuit să-i caut, pentru că doar a trebuit să spun că vreau să pregătesc câțiva oameni și deja erau câteva sute interesați și exact în momentul acela când am lansat cumva decizia fermă că o să deschid școala asta, bine, eu vedeam ca pe ceva foarte mic și intim, exact atunci a apărut și filmul și consider că a fost așa, ca un semn. Eu tot ceea ce se întâmplă consider că are o sursă divină și că toate au un rost, toate au un sens, toate vin pentru noi, totul se întâmplă spre binele nostru și bineînțeles că și asta a fost unul dintre ele. Da, era o vorbă că life happens for you. Da, eu așa simt și cred și nu este ceva pe care l-am crezut toată viața, ci am descoperit asta odată cu sutele miile astăzi de clienți cu care am lucrat. Am văzut foarte clar, iar cu cât am început să lucrez mai profund și mai profund în constelațiile mele, inclusiv abordez acum vechi existențe, dar merg, nu neapărat că mi-am dorit asta, dar cumva câmpul m-a dus în punctul în care să lucrez și constelații karmice, deci să aibă și un aspect al vieților anterioare pe care inițial nu-l abordam, câtuși de puțin. Regresii. Constelații în alte vieți. Da, okay. În sensul că aduc alte elemente, simbolice, bineînțeles, pentru ceea ce s-a întâmplat înainte. Ei bine, lucrând și am foarte multe mii de ore de constelații, am văzut că nimic nu se întâmplă fără rost. Am văzut clar cu ochii mei că există o cauză pentru care se întâmplă absolut orice lucru și că acea cauză nu face altceva decât să servească întregul. Deci nu face altceva decât să servească sufletul omului. Da? Chiar dacă noi numim greutățile noastre ca fiind negative, ei bine, orice boală, orice simptom, orice lucru care ni se întâmplă, orice separare, orice chestiune pe care atât de simplu o putem cataloga ca fiind nefastă, neplăcută și așa mai departe, rău. Vine pentru noi. Deci vine pentru noi. Nu este nimic din sistem. Dacă tot vorbim despre sisteme și asta este modalitatea de lucru în constelații, o modalitate sistemică. Nu există ceva într-un sistem care să fie negativ. Totul face parte. Da? Și atunci, uite, acum putem vorbi, dacă vrei, puțin despre legile care guvernează toate sistemele, pentru că asta este ceea ce noi observăm în constelații. Iar probabil că dintre cei care se uită la acest podcast, poate nu vor veni neapărat într-un workshop sau poate nu acum, dar pot aplica aceste legi în viața lor de zi cu zi și atunci o să simt o ușurare a ființei, pentru că vor fi mai în acord cu tot ceea ce este, adică vor fi mai în acord cu existența, cu marele suflet, cu Dumnezeu. Fiecare poate să-l numească cum dorește, dar cu Tatăl ceva mai Ceresc mare decât noi. Tatăl Ceresc, exact, iată. Și atunci, respectând aceste trei legi fundamentale, noi le spunem ordinile iubirii. Prima este apartenența, a doua este ordinea, de care iată am și vorbit, și a treia este schimbul, da? Echilibru dintre a da și a primi. Dată și primită, da. Iar prima lege, totul are dreptul să aparțină. Totul însemnând chiar totul, chiar și ce nu vrem noi de la nivelul minții noastre sau de la nivelul ego-ului, al părților noastre. Sigur, ne displac lucruri, ne displac persoane, ne displac abordări și ne este foarte simplu, prin judecată, să eliminăm aparent aceste aspecte. Ei bine, tot ceea ce excludem, sistemul va readuce în prim plan. Deci, vorbim acum în termen de familie, ca să dau un exemplu și să fie, cum spuneai tu, conform intenției tale, să fie mai pe înțelesul tuturor. Cu exemple, mie îmi place cu exemple. Perfect, ne străduim acum să dăm exemple, slavă cerului, sunt multe. Deci, o mătușă, să zicem, a fost marginalizată, acea, dacă vrei, oaie neagră a familiei. A fost exclusă. Dezmoștenirea. De exemplu, exact. Nu mai vreau să aud de părinții mei sau de absolut oricine din sistemul familial. Luăm asta că este mai aproape de înțelegerea fiecăruia dintre noi. În acel moment, sistemul familial se va autoregla, pentru că toate sistemele au grijă de ele însele și de toate elementele. Și atunci ce va spune sistemul? Da, sistemul ghilimele, da, e o metaforă, desigur, câmpul. A fost exclusă doamna Maricica, perfect, va veni urmașa ei care o va reprezenta. Și atunci, la nivel de suflet, undeva, cândva, cineva care, iată, o urmează, îi devine loială într-un mod inconștient. Și atunci, dumneaei o reprezintă pe mătușă. Îmi vine în minte un caz Se va acum. identifica, da.
Exact, cu o doamnă care nu găsea cauza simptomelor sale fizice, nu avea un diagnostic ferm, deși era o multitudine de lucruri care se confrunta. Și într-o constelație, în mai puțin de un minut, mi-a venit cumva informația că cineva a plecat prea devreme. Automat clienta a început să plângă și ne-a spus despre fix mătușa ei, că poate de asta mi-a venit exemplul acesta, mătușa ei care a avut cancer și care avea exact tipul de simptome cu care se confrunta și clienta mea după mai bine de 12 ani, dacă nu mă înșel. Deci, iată, era maniera ei de a-și arăta iubirea față de mătușă. Da. O manieră, bineînțeles, inconștientă. Ce facem noi în constelații este să aducem lucrurile care sunt profunde, adânci, inconștiente, să le aducem în conștiență. Și atunci, în momentul în care clienta devine conștientă și spune te onorez, te respect, ești în inima mea, dar de data asta voi face onorarea conștient, din acel moment se face un switch în interiorul ființei și cu atât mai mult cu cât clienta își asumă pe de-a întregul procesul terapeutic și după constelație, atunci această integrare se face într-un ritm foarte plăcut și foarte, cum să spun, evident și rapid în viața clientului. Sunt beneficii care apar, bineînțeles, pe loc, după o constelație, după o participare, cât și beneficii pe care le vor observa participanții într-o lună, 2, 3, 5. E fascinant că impactează toată familia. În momentul în care descoperă unul singur acea cauză. Un element, da. Da, exact. Se întâmplă. Am primit telefon de la mama la un moment dat, după o constelație, să-mi povestească ceva ce lucrasem în constelație și mi se părea fascinant. Da, pentru că toți suntem unul. Da. Da, automat. Cu cât eu aduc mai multă lumină înăuntru meu, automat lumina mea va lumina în jurul meu, implicit în familia mea. Ai spus apartenența și se mai întâmplă și dezmoșteniri sau nu mai ești fiul meu, nu mai ești fiica mea sau au venit din neamurile strămoșii care au pierdut moșii sau li s-au luat sau tot felul de nedreptăți. Și nedreptatea asta uneori se manifestă generații mai departe. Da, toată durerea care n-a putut fi exprimată pe de-a întregul va fi purtată de urmași. Deci tot ce a fost reprimat, tot ce a fost pus în subsol, gândește-te că oamenii aceia care au fost dezmoșteniți, ferească Dumnezeu, automat au dus cu dumnealor această furie internă, dar care, iată, n-a putut fi procesată. Da? Poate s-au, refugiat în muncă sau refugiat în altceva, astfel încât să poată face față. Dar totuși acea energie, acea furie, ea s-a dus în cotloanele inconștientului și apoi ea va veni să fie văzută și onorată în generațiile următoare. Va ieși la suprafață și atunci un nepot, un strănepot va acționa din acea furie, de exemplu. Da? Cu atât mai mult, uite, mă gândesc acum la toată furia acumulată de femei în relațiile lor abuzive și iată, trăim în România unde este, din păcate, încă ceva foarte prezent, asta, violența domestică și tot ce înseamnă agresiunea față de femeie. Și atunci, iată, nepoatele, strănepoatele, urmașele vor avea o furie foarte, foarte profundă, pe care, iată, o vor da mai departe. Nu vor explica, nu și-o vor explica până la un moment dat, când poate sperând că vor descoperi. Și atunci apare depresia, da? Când nu iese la suprafață, furia atacă ce? Propria persoană. Și atunci furie contra proprii mele persoane, depresie, anxietate și alte lucruri. După excludere, apartenență, ai spus ordinea pe care am stabilit, că există o ordine și se inversează uneori rolurile între mamă și fiică, bunică și nepoată. Poți explica un pic cum descoperi în constelații când fiica ia rolul de mamă și se cam pierde ordinea pe acolo? Se dau indicații invers între... Da, nu cred că am întâlnit o persoană care să respecte ordinea real. Aici eu sunt prima, adică încep lista cu mine, că și eu, slavă cerului, am fost ispitită cumva de mama mea, evident la nivel inconștient, să am și eu grijă de dumnei, să am grijă de emoțiile dumnei și așa mai departe. Cred că noi toți cumva, din atât de mare iubirea, pentru că noi ca și copii
clar, iubim foarte, foarte mult părinții noștri și am face absolut orice ca dumnealor să fie bine, bineînțeles, viceversa, dar uite, la un moment dat suntem atrași într-o schemă, într-o dinamică care nu mai este sănătoasă, în sensul în care și mama a suferit și mama are anumite traume și atunci acționează de la nivelul copilului ei interior. Deci vorbim de acele părți din ființa mamei de data asta. Și atunci când o persoană care are, iată, rolul de mamă, nu își asumă rolul de mamă, ci din contră intră în zonele de durere și de suferință din propria ființă, atrage copilul și îl pune în ipostaza de a avea copilul grijă de ceilalți copii, respectiv de copiii interiori ai mamei. Deci cumva se face această reversare a rolului completamente inconștient. Părintele, pentru că nu își are proprii părinți în ființa sa, nu îi simte în interior, iată, își caută proprii părinți în copil. Și atunci, inconștient, îl împovărează pe copil, pentru că, iată, copilul când vede că te poate cumva sprijini, sigur, e o iluzie, este o capcană, nu face altceva decât să-și asume el însuși rolul de părinte. Putem să facem ceva acum? Mi-a venit acum în Te minte. rog. Mă gândeam cu toți cei care se uită la noi să ne conectăm cu părinții. Da, foarte frumos. Cum să nu-i foarte frumos și simplu? Asta. Știu că de obicei se poate face ori cu ochii deschiși, ori cu ochii închiși, fiecare cum simte. Exact. Ne poți ajuta să ne îndrumi, să, nu știu, fiecare cum simte. Da, cum să nu? Cum să nu? Haideți să începem cu unul dintre părinți, cei care ne urmăresc, să aleagă cu cine își dorește să înceapă, cu mama sau cu tatăl. Și este de ajutor să respiri de câteva ori, să respiri profund, conștient, și când ești pregătit sau pregătită, poți să o aduci pe mama ta sau pe tatăl tău în fața ta și caută distanța potrivită dintre tine și părintele tău. Și doar observă care este distanța potrivită. De obicei, distanța potrivită se referă la distanța la care îți poți vedea părintele. Deci, nu foarte aproape, nici foarte departe. Și atunci doar fi prezent și conștient și doar observă ceea ce simți când te uiți la părintele tău. Și poate, din acest spațiu, poate îți vine să spui o anumită frază, o anumită propoziție, doar fii atent la ceea ce simți, dă spațiu emoțiilor tale și poate ai o anumită propoziție pe care vrei să o transmiți părintelui tău. Este ok orice. Încearcă să menții conexiunea și doar dacă simți și vrei și poți să-i spui te văd, tu ești mama mea sau tatăl meu, eu sunt copilul tău. Și doar observă ce simți. Dă-ți voie să simți ceea ce simți. E ok absolut orice. Și poate părintele tău vine cu un răspuns, poate aduce un anume răspuns, o frază, o propoziție. Și doar dă-ți voie să asculți această frază sau propoziție. Dacă nu vine nicio frază, este la fel de ok, doar încearcă să păstrezi conexiunea. Poate vezi un răspuns în ochii lui sau a ei. Și apoi observă. Poate mai vine o anumită frază pe care simți să o comunici, să o transmiți. Acum e momentul să spui ce simți. Și poți să-i transmiți părintelui tău orice simți. E în regulă orice. Și doar menține conexiunea. Și dacă vrei și poți transmite următoarele fraze. Mulțumesc pentru viață.
O să iau viața asta și o să fac ceva bun cu ea. Și în onoarea ta. Iar tu rămâi în inima mea. Mereu. Și când ești pregătit sau pregătită, poți să te înclini ușor în fața părintelui tău și întorci-te cu spatele. Bine ați revenit! Asta e o constelație în interior. Puternic, nu? Da. Deși cred că am făcut-o de câte ori am făcut-o iubita asta. De fiecare dată am făcut-o, dar de foarte multe ori e la fel de puternică și la fel de... Da, sunt mișcări ale sufletului. Ating constelațiile ceva în inima noastră și e firesc corzile alea sunt așa fine încât de fiecare dată aduce altceva. Mereu făceam asta cu tata, care nu mai trăiește de 17 ani, dar de data asta am simțit să o fac cu mama. Da. Deci a fost așa... Așa ai simțit. Așa am simțit. Minunat. Nu știu dacă e... Cred că e printre puținele dăți când... Da, și am simțit să-i spun că îmi pare rău că n-am fost atât de aproape de ea în ultimii ani de când am plecat de acum 20 de ani din Constanța. Și vezi, uite, sunt lucruri pe care le trăim și nu le simțim, nu că ne rod pe interior, dar se întâmplă, au un mișcă, efect. au efect în interior și datorită unor exerciții de genul ăsta, mulțumim foarte mult pentru asta. Pentru că exact cu intenția asta am început acest podcast cu tine, a da câteva exemple și a fi aproape de oamenii care se uită la noi, pentru că vorbă multă, știi cum e, uneori poate să intri pe ureche să iasă pe cealaltă, așa că oricând experimentează. Puteți să dați rewind, să mai faceți și cu al doilea părinte. Exact, e același de altfel. Și cu copiii, și cu bunicii, și cu emoțiile. Da, că asta mi-a venit să spun acum. Deci constelații putem face și cu părțile noastre, da? Putem să aducem furia noastră, putem să aducem, nemulțumirea, putem să aducem o parte a corpului. Și atunci putem să iubim o anumită parte a corpului. Poate o parte a corpului nostru este afectată într-un fel. Poți face o constelație cu ea. Da? Chiar astăzi citeam, noi avem un grup, evident, toți cei din proiectul ăsta, normal, și vorbim acolo și împărtășim și spunea astăzi o doamnă că e prima dată în viața dumneaei când, deși o doare foarte tare spatele, explica ea că e într-un concediu și a înțepenit de spate, închid citatul, și a zis că este prima dată când simte pace și liniște și știe că este doar o parte din ea și că va vorbi cu ea și că a venit momentul și pur și simplu poate să-i spună bun venit, pentru că până atunci nu s-a uitat acolo. Și era foarte încântată că, schimbându-și perspectiva, iată. A integrat. Încet. Toți avem mici, să le spunem așa, provocări, dar astea nu sunt decât pentru ca noi să învățăm mai multe despre noi. Nu ești decât tu în afara ta, ești doar tu în afara ta. Mai spus, apartenența, ordinea și schimbul. Schimbul. Da, sau echilibru dintre a da și a primi. Da, orice relație între două ființe umane este bazată pe acest schimb, aici în 3D cel puțin. Și atunci, pentru ca o relație să dăinuie, e necesar ca schimbul să fie echitabil. Adică să dea fiecare un picuț mai mult decât a primit. În felul ăsta crește iubirea. Exemplu. Da. O persoană care a dat... uite câte lucruri am făcut pentru tine într-o relație, sau ea a adus banii, el a plătit sau ea a plătit în continuu și se trezește că e părăsit sau părăsită tocmai de persoana care i-a făcut atât de mult bine și a plătit atât de mult. Un lucru banal. Ce se întâmplă în momentul ăla? E un dezechilibru? Da, cu siguranță. Cel care dă pentru că are. Deci cine dă mai mult, are mai mult. Deci energetic crește cine dă. Da? Și atunci tot dau, eu cresc și între timp celălalt rămâne în poziția inițială. Lui nu îi se dă posibilitatea de a crește.
Da? Vorbim energetic strict. Deci eu dau, eu devin mama partenerului meu. Pentru că cine dă la infinit și cu o iubire nemărginită? O mamă către copilul ei. Pe când, dacă vrem să conservăm o relație de cuplu, e necesar să observăm și cât este capabil celălalt să ofere. Poate celălalt este capabil să ofere, 2 lei. Încerc și eu să ofer 3, chiar dacă eu am 4 miliarde în conturi. Îmi văd și eu de viața mea, mai dau, fac voluntariat, ofer în altă parte. Știe că îți plac clătitele. Și atunci, prin faptul că știe că îți plac clătitele, mă apuc și fac clătite ca să balancez un pic datul și primitul. Poate în fiecare dimineață celălalt face ceva și tu, ca să contrabalancezi, pentru că nu e numai despre bani aici. Nu, niciun caz, e doar un exemplu. E vorba despre echilibru între ce face unul, ce face celălalt. Și orice gest. Bine, aici e o întreagă discuție, pentru că mai este un aspect. Acum, tu dai, dar e foarte important și ce are nevoie celălalt, pentru că dacă eu am nevoie de apă și tu îmi dai 3 kg de miere, iarăși nu mă ajuți foarte mult. E nevoie să dai celuilalt și ce simte el ca nevoie. Da, și mai ales să-i oferi prilejul de a fi și el generos, de a fi și el prezent în a oferi. Pentru că atunci când oferă, se simte puternic, da? Pentru că asta este energia. Și atunci, uite, luăm un exemplu al doamnelor care sunt așa foarte, foarte materne de multe ori în relații, pentru că așa suntem noi femeile, avem această componentă și implicit de multe ori o aducem în cuplu mult prea mult și oferim ca și când oferim unui copil. Și iată, la un moment dat, poate partenerul nostru să se simtă mai puternic în relație cu altcineva. Cineva care să-i permită să ofere. Așa Deci nu e neapărat nevoie să fie o balanță între cei doi. Poate să fie și o altă persoană. Din păcate, în momentul în care cineva se simte foarte, cum să spun eu, castrat, se simte foarte marginalizat, pentru că, iată, și a oferi foarte mult, da? Orice fel de gest exacerbat nu este altceva decât o supracompensare. Deci, în momentul în care cineva îți oferă foarte, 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 foarte mult, probabil că el însuși, acea persoană care oferă, are o lipsă profundă. Lipsă care, iarăși, se va revedea în alegerea partenerului. Da? Ofer atât de mult celuilalt, tocmai pentru că eu nu am, sau eu însă nu am primit. Și atunci îmi atrag un partener care nu oferă. Știi? Este exact, partenerul îmi va oferi cât îmi ofer eu mie. Foarte interesant. Da. Cum facem cu alegerea partenerilor? Că aici intrăm într-o altă discuție. Da, e un tărâm întreg. Un univers întreg. Da, este. Deci, sigur că noi, în constelații, considerăm că există destin. Deci, de la un anumit nivel, este predestinat. De la un anumit nivel, foarte mare atenție. Noi, bineînțeles că avem liber arbitru. 100% aici, în existența asta, așa cum o vedem noi în 3D, ne manifestăm alegerea în fiecare secundă și atunci co-creăm realitatea. Dar de la un nivel mult mai înalt, să zic așa, un nivel al sursei, totul este deja gata stabilit. Deci putem să stăm destul de liniștiți în privința alegerii. Oricum, dimensiunile astea sunt atât de ample și sunt profund inconștiente, încât oricât am crede noi că le controlăm, îmi vine să râd. Este ca și când un copil ar vrea să controleze, nu știu, vântul sau uraganele. Cam așa este de amplă toată manifestarea energetică în raportul unui cuplu. Deci eu, de fapt, o caut pe mama, bineînțeles, da? Deci, și ca femeie și ca bărbat o caut pe mama. Deci toată lumea asta caută, da? Sânul mamei. Deci caut ce mi-a lipsit din relația cu mama, caut ce mi-a lipsit, evident, din relația cu tatăl și apoi manifest tot ceea ce au trăit toți înaintașii mei în relațiile lor de cuplu. Deci, cam așa este o anvergura a ceea ce se întâmplă. Poate fi, până la 15, 17, apoi se mai pierde un pic urma, dar asta nu înseamnă că nu există în continuare o influență. Faptul că nu putem noi, cum să zic eu, percepe, da, chiar și într-o constelație.
Na, e mai puțin relevant de unde este un anumit element, cât ce facem cu el odată ce a apărut. Deci dacă ne-am dat seama că este ceva ce necesită transformarea, iată, ne focalizăm pe a transforma, nu pe a căuta o cauză. Dar cam așa ne alegem partenerul și complet inconștient. Foarte puține sunt elementele de conștientizare. Dragoste la prima vedere. Asta este dragostea la prima vedere. Este, ce bine, semeni cu mama și cu tata, ce te iubesc. Nu voiam să aud asta. Asta înseamnă flingul ăla, asta înseamnă fluturile în stomac. Înseamnă că recunosc ceva care mi este mie foarte familiar. Care mi este mie ca o oglindă foarte, foarte apropiată. Dar nu e oare o teorie așa că ne-am vorbit dinainte să venim aici și ne-am recunoscut posibil. Aici? De ce nu? Că poate nu are legătură neapărat cu familia, poate e o pereche de suflete care au venit și s-au întâlnit la un moment dat. Da, ei au totuși o bază în această existență și anume rădăcinile fiecăruia. Nu întâmplător și-au ales corpurile respective, nu întâmplător sunt în familia respectivă, deci niște aspecte și niște similitudini cu siguranță sunt cu mediul familiar. Absolut, pentru că altfel două cunoștințe de ale noastre nu s-ar fi întâlnit lucrând în Germania, venind din două orașe diferite și întâlnindu-se acolo și cunoscându-se și căsătorindu-se. Adică e ceva în care nu te aproape magic. Da. Necunoscându-se până atunci, e fascinant cum este, da, câmpul ăsta e fascinant. Universul are un plan și doar trebuie să te lași purtat. Exact, asta consider și eu, da. Să ne lăsăm în voia ceva mai mare decât noi toți, care are grijă de noi toți. Și atunci nu intervine ego acolo când tu vrei să deții controlul și poate că nu-ți vine să lași din mână și tu crezi că ești cel care... Da, dar cine e acel tu? E o parte din tine, copil. Și orgoliu cum apare în constelații? Păi, cum spuneam, în viziunea mea, noi, la nivelul personalității, suntem o floare. Aceste petale sunt noi la diferite vârste ale noastre. Deci sunt eu la 3 ani, la 5 ani, la 7 ani și așa mai departe. Deci o multitudine de părți din ființa mea se manifestă într-o multitudine de feluri. În esența ființei noastre există ceea ce eu numesc sine, dar sine, suflet, esență divină, fiecare îl poate numi cum dorește. Deci în centrul ființei noastre există conștiința pură, da? Sau sinele. Da? Cum îmi place mie să spun, sinele stă pe tron. Dar pe acest tron, sinele, haideți să exemplific puțin, deci mă refer la iubire, da? Atunci când simțim pace, atunci când simțim liniște, când avem curaj, când avem încredere. Noi puri. Noi, da. Noi asta suntem, de fapt. Când ne simțim conectați cu tot și toate, asta este sinele. Sau iubirea, pur și simplu, când iubești un cățeluș. Acea iubire profundă este cine ești tu, de fapt. Când simți orice altceva decât ceea ce am descris mai sus, înseamnă că un copilaj din ființa ta s-a așezat pe tron în fața soarelui acesta, care este sinele. Deci asta e tot. Asta e tot, cum să zic, toată descifrarea ego-ului. Da, în viziunea asta. Deci, pur și simplu, simți pace? Simți iubire? Nu. Simți altceva? Ok. Orgoliu, eu știu, aroganță? Perfect. Înseamnă că e o parte din tine care s-a așezat pe tron. Și atunci noi vorbim cu partea din noi și începem să vedem de ce ai apărut, care este motivul, care e intenția ta, dar mare atenție, toate părțile acestea din ființa noastră ne vor binele, ei toți sunt bine intenționați, doar că din păcate au trăit momente foarte dure care i-au pus în ipostaza de a se lupta. Deci există părți din noi soldați, ei și-au rolurile acestea, dar bineînțeles ei erau la bază niște copii și acei copii e ca și când au luat la un moment dat o pușcă, tocmai ca să apere întregul sistem, da? De exemplu, am avut o traumă în copilărie, nu mă înțelegeam cu, nu știu, hai să zicem, cu tatăl meu, da? Tatăl violent. Părți din mine au luat decizia, ca eu, să nu mai simt nimic, să am o furie foarte mare pe bărbați, da? Pentru că automat ne-a făcut rău acest bărbat, deci probabil că toți ne vor face rău.
da? Sau, eu știu, să devin foarte, foarte independent, n-am nevoie de nimeni, n-am nevoie de nimic, sunt bine așa cum sunt. Da? Deci astea sunt roluri pe care aceste aspecte ale noastre le-au luat pentru că au fost nevoiți. Este exact ca în război. Facem lucruri la care nu ne-am fi gândit că le putem face. Și atunci, deci dacă apare acest orgoliu, este pentru că o parte din noi vrea să protejeze sistemul în felul ăsta. Eu sunt cel mai tare, eu le știu pe toate, ca mine nu-i nimeni. De ce? Pentru că în spate este un copil care n-a fost validat, n-a fost văzut, n-a fost iubit sau, n-a perceput el că este iubit așa cum și-ar fi dorit. Dar și atunci vine o altă parte și zice, noi suntem cei mai tari, nu e nimeni ca noi. Da? Și atunci judecă în jur, se crede, eu știu cine, buricul pământului, gen goe, da? Ca toți, cred că putem să recunoaștem partea asta din noi. Nu toți avem aceste aspecte. Ce e de făcut? Să le iubim, să le primim în inima noastră, să le spunem bun venit, să înțelegem că nu este decât un rol pe care l-au jucat toate părțile astea și ce e fascinant este că tu te poți desface așa petală cu petală, ca o ceapă, doar că în cazul meu e o floare, nu e o ceapă. Asta am vrut să zic eu mai devreme, noi spunem că e ceapă, nu floare. Eu am zis că e floare, de același aspect, aceeași esență și ideea este cu blândețe să desfaci aceste petale ca să ajungi la sine. Și atunci, în momentul în care apare energia sinelui, adică iubirea, da? Deci pe scurt, ca să nu vorbesc în metafore sau în cine știe ce etichete. Da, în exemple. Când a apărut iubirea, deci pur și simplu când pot să iubesc, când pot să am compasiune, da? La asta mă refer. Când pot să mă uit la tatăl meu cu compasiune, să știu că atâta a putut să facă, cu datele pe care le avea, cu informația genetică, cu bagajul pe care l-a moștenit, da? Traumatic al tuturor de altfel, în vremurile pe care le trăia și pot să simt compasiune, deja înseamnă că a apărut energia sinelui și înseamnă că începe vindecarea și transformarea. Deci, practic, cam asta caut eu în munca mea. Să ajung la energia sinelui clientului. Și în momentul în care clientul meu simte oricare din calitățile sinelui, da? Încredere, curaj, conexiune, curiozitate, din momentul ăla eu stau liniștită și relaxată pentru că știu că începe să-și vindece părțile. E fabulos. E foarte frumos, da, e frumos, e fascinant. Chiar e. E și un film pe care l-am redescoperit recent, Revolver, cu Jason Statham. Care e ăsta, Revolver? Mi sună cunoscut, da. Este un film pe care nu l-am mai văzut de mulți ani și l-am revăzut acum vreo 3 săptămâni și chiar am intrat Revolver. Soțul meu sigur Jason va fi fan. Statham, da, și chiar e ceva diferit. E regizat de Guy Ritchie. Îmi place Guy Ritchie. Da, sigur l-am văzut. Este filmul lui de suflet. Este am văzut despre toate ego. filmele ale lui Guy Ritchie. Sunt fan, eu personal, și soțul meu. Și tu? Da. Și este despre ego. Și prima oară când l-am văzut n-am înțeles nimic. Mi s-a părut așa un film de acțiune, mi s-a părut un film... Dar care zi-mi un pic așa două are legătură vorbe. cu... Jason Statham este... rolul principal, este dus, câștigă foarte mulți bani și este dus într-o zonă în care preia controlul ego în mintea lui. E foarte tare filmul, da, trebuie să-l vezi. Da. Dar și acesta l-ai văzut cu prietenia dintre ultimul film al lui Guy Ritchie. Neapărat trebuie văzut. Nu știu, stai să deci neapărat să vă Cum se numește? Nu știu cum se numește. Căutăm pe net. Da, trebuie să te uiți pe IMDb ultimului film. Despre prietenia dintre un soldat american și niște traducători dintr-o țară islamică, război, și o prietenie desăvârșită în care el e accidentat, el soldat american și acest domn extraordinar, deci l-a cărat în spate sute de kilometri, a mers cu el, a salvat viața, deci ceva fascinant. The Covenant. Da, acesta. The Covenant, așa, nu știu în română. Îl căutăm. Deci o să vă placă nespus. Și chiar mă gândeam, zic, Doamne, în ultima vreme sunt atât de puține filme despre valorile astea umane înalte, cum este, iată, iubirea dintre un bărbat și un alt bărbat prietenească, extraordinară. Foarte profund, foarte frumos. Așa apare The Covenant. Da, nu așa apare este. În română i-am dat și română, dar nu știu. The Covenant, nu știu cum l-au tradus. Așa apare The Covenant. Recomand
cu toată inima, este unul din filmele mele preferate din ultimul an. Ok, mulțumim. Da, și eu mulțumesc. Da, ne uităm și chiar povesteam înainte de a începe podcastul despre The Blue Zones. Acel serial de pe Netflix. Fascinant. Despre centenari, despre oamenii, despre zonele de pe planetă unde se trăiește mai bine de 100 de ani. Și e o normalitate acolo. Și ca să vezi că noi făceam o paralelă cu România, chiar zonele noastre de la țară se aseamănă așa un pic cu zonele din Italia, din Sicilia, de acolo de unde arătau ei că sunt centenari, în Japonia. Vorbeau acolo în filmul ăsta despre Ikigai. Ikigai-ul, care înseamnă scopul vieții, practic. Da. Există oameni care vin cu asemenea dorințe să-și descopere sensul și scopul vieții? Cu siguranță, doar că are chipul mamei. Deci întotdeauna ne întoarcem la cât de mult am luat-o în inima noastră pe mama noastră, pentru că de acolo ni se deschide tot ceea ce noi numim vocație sau sens. Da, deci la bază cam asta are și ai văzut că cât de relevant este vis-a-vis de cum au pus în scenă și ce a văzut cercetătorul în sine ca fiind important, cât de relevantă este familia, cât de relevantă este comunitatea în longevitate, cât de importante sunt aceste legături. Și sensul în viață, ca să adaug, nu e necesar să fie însoțit de ceva așa foarte important, da? Ceva pe care mintea noastră să-l vadă ca fiind remarcabil, ci pur și simplu ai văzut domnul acela care se trezea în fiecare dimineață și știa că trebuie să aibă grijă de animăluțele lui, că are acolo un rol important în ferma lui, că după aceea se vede cu câțiva prieteni și dansează adică pur și simplu a fi prezent, a fi acolo pentru lucrurile pe care tu le poți, dacă vrei, nu-mi place cuvântul în sine controla, dar lucrurile care sunt ale tale și sunt date în mâinile tale, să-ți asumi responsabilitatea față de ceea ce ți s-a dat. Adică pur și simplu această viață, aceste mâini, aceste picioare, ai grijă de ele și ăla e sensul tău. Simți că Ikigai-ul tău este să fii facilitator de constelații? Da. Asta e drumul tău. 100%, Scopul tău va fi pe viață. Scopul meu e Dumnezeu. Mijloacele sunt multe, ca să zic așa. Dar da, asta e, să experimentez divinitatea în ființa mea, adică să simt iubire, cât mai multă pace, liniște, să fiu cât mai aproape de Dumnezeu. Asta este ce îmi doresc, dacă pot să zic așa, cel mai mult pe pământul ăsta, altceva pălește. Da. Vorbeam tot înainte de a începe despre sincronizarea asta și întâmplarea. Da. Că se întâmplă mai multe lucruri, adică același lucru în mai multe lucruri pe planetă. Da. Și vorbeam despre, eu o numesc lumea ideilor, tu ai numit-o altfel. Mai devreme ai zis... Am numit-o, da? Da, ai spus altfel, dar nu mai mi-aduc aminte. I-am zis după aia sursă. Da, exact, ca o descărcare. Câmp, i-ai spus câmp. Da, eu așa-l numesc. Dar cred că toți facilitatorii spun câmp. Da. Care-i părerea ta despre... Uite, se întâmplă... mai sunt copii care se uită și mi-a furat ideea, știi? Dar niciodată nu i-a spus. Nu i-a spus niciodată celuilalt că uite, că eu am vrut să fac asta și mi-a furat ideea. Da, dar noi nu suntem separați. Noi suntem unul și același. Și atunci e firesc. Circulă ideea, da. Simplu fapt că te-ai gândit, deja ai transmis-o în univers. Ar fi bine să o și pui în aplicare odată ce o ai. Eu am văzut foarte multe din ideile mele puse în aplicare pentru că n-am avut la momentul respectiv încrederea, curajul, exact aceste elemente ale sinelui. Da? E bine că n-ai resurse, știu că am trăit și eu prin asta. Da, exact. Sau nu mă pot ocupa acum, sau în fine altceva e important și după aia am văzut exact așa, cap-coadă. Zic, wow, fascinant, pentru că imediat curge. Noi suntem interconectați, iar asta o vedem cel mai clar la workshop-ul de constelații de grup. Pentru că în momentul ăla, tu doar spui, tu reprezinți intenția mea și acel om începe să-ți arate atât de multe lucruri dinăuntru tău la care niciodată nu te-ai fi gândit. Pentru că mintea conștientă nu poate să ajungă la adâncimile pe care le arată constelațiile. Nu au cum, se lucrează la un nivel foarte, foarte profund și de multe ori transgenerațional. N-ai cum cu mintea asta, pentru că nu ai propriu-zis
informațiile, ustensilele ca să poți să descoperi ce e acolo. Și iată, prin celălalt, tu vezi atât de multe lucruri și le aduci la suprafață. Mi se pare absolut miraculos. Deci nici nu vine să cred că avem o astfel de manieră și în fiecare zi sunt recunoscătoare pentru ce ni s-a dat. Că ni s-a dat drumul ăsta și mi se pare un drum ușor și, cum să zic, și blând și rapid. Chiar vorbeam astăzi cu o parte din echipa mea și le spuneam, dom'le, deci nu pot să-mi dau seama ce vremuri trăim, cât de binecuvântați suntem. Pentru că cei dinaintea noastră atât de mult au trăit suferința și fără a avea niște modalități de a gestiona și de a transforma. Și nouă, uite, ni se spune și din contră ni se arată într-un mod fără rezistențe, adică mult mai blând, mult mai fin. Da? Chiar și în metoda mea de lucru, i-am spus eu Regeneration, noi lucrăm cu rezistența, adică cu blândețe, da? Chiar dacă o parte din mine, nu știu, poate nu vrea să meargă la constelații, dau un exemplu, că sunt convinsă că la fiecare dintre noi, dar eu însă am fost unul dintre acești oameni, am zis, Doamne, și sceptic încă vreo 2 ore cât eram acolo pe scaun. Eram, lasă, ce e asta? Hipnoză în masă, ce prostia asta? Deci, da. Am zis, chiar i-am spus prietenii mei, tu ești într-o sectă sau ce faci acolo? Da? Că draga de ea s-a dus după divorț la aceste workshop-uri și îmi povestea și eram, nu, te rog, nu, n-ai cum. Eu fiind psihoterapeut la vremea aceea, chiar integrativ, adică eram deschisă, ziceam eu. Dar nu, până când nu am simțit pe pielea mea, n-am putut să o îmbrățișez. Dar da, asta zic, cât de frumos se poate lucra cu blândețe, fără, cum să spun eu, fără a forța nimic, a iubi chiar și rezistența. Deci asta este felul în care se lucrează. A iubi chiar rezistența, asta e ceva foarte puternic. Da, asta e modul meu de lucru. Deci iubești tot ceea ce este și tot ceea ce apare în fața ta. Atenție, a iubi nu înseamnă să am nu știu ce emoții pozitive, nu. Ci a spune da. Deci, da, tu ești mama mea exact așa cum ești. Da, te accept exact așa cum ești. Dacă tu ai fi fost chiar și un pic diferită, eu n-aș fi existat. Și atunci mi-aș anula propria mea existență dacă aș continua să te judec. Știi? Deci pur și simplu să spui, da, ăsta este trecutul meu, da, ăsta este, eu știu, fostul meu partener, ăsta este drumul pe care am mers până acum și așa mai departe. Deci această acceptare aduce foarte multă eliberare. Simți mereu că ni se dă exact cât putem duce? Da. Nu că simt, știu 100%. Știu că pare așa un pic ciudat pentru cineva care n-a lucrat cu metoda de asta, mai râd și cred și eu că dacă aș auzi pe cineva care spune nu știu, așa mi s-ar părea super ciudat. Și zic, Doamne, ok, chiar știe. Da, ok, deci rămâne așa un semn de întrebări firesc, dar pot să spun că din experiența mea și din nou am lucrat cu foarte multe mii de oameni, am văzut că sistemul lui se închide când nu mai poate. Deci eu văd asta cu ochii mei, zilnic. Dacă sistemul nu mai poate să ducă, automat se închide și nu mai putem merge mai departe. La fel și în interior, când lucrăm în interior în școală, pur și simplu părțile intervin și zic nu mai. La fel este și în viață. Deci pur și simplu atât de perfect suntem construiți. Exact. Atât, deci pentru că dacă era mai mult, se făcea rău. Știi, eu sunt șocată, sincer. În continuare sunt... nu știu cum să spun, smerită în fața a ceea ce văd zi de zi în constelații. Da, cât de perfect suntem construiți, astfel încât, de exemplu, da, eu lucrez cu intenția. Acest pahar este intenția mea de a, nu știu, de a fi fericită. Să-ți dau... ca să fac o pauză. Îți mulțumesc. Foarte puternic în discuții și revii la ideea ta, da? Sănătate. Rețineți ideea. Este intenția mea de a fi fericită și sănătoasă, să zicem. Ok. Anca, am și o întrebare de la sponsorul nostru, Figa. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu gust de piersici, Figa Light, Figa cu pepene sau Figa cu gust de fistic? Light. Figa Light, normal. Noroc. Salut! Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Ce bine! Salut! Salut! Mulțumesc tare mult! În momentul în care părțile mele nu mai au resurse, automat intenția se pune pe jos.
Deci o persoană care n-a venit în viața ei, nu știe despre ce e vorba, zice, nu mai am energie, vine să stau jos. Deci e șocant, nu știu cum să zic. Mai frumos și mai clar și știm clar când să închidem, ca să nu îi facem, eu știu, ceva... Ne mai poți da exemple de câteva constelații, ceva care poate ajută pe cei care se uită, nu știu, ceva care pe tine te-a șocat, o constelație, ceva șocat, care... wow. Da, ce m-a șocat, într-adevăr, bine, m-au șocat multe. Un exemplu. Știi că eu sunt atât de mult în flow în timpul constelațiilor, încât uit chiar și ce am făcut weekendul trecut, care a fost un weekend de constelație online, dar nu mai țin de ce constelație ai fi lucrat. Acum, dacă stau bine să mă gândesc, multe dintre cele care m-au marcat au avut legătură cu războiul, iar în momentul în care vezi că chiar și lucrurile pe care noi le considerăm atât de ușor negative fac parte din ceva mai mare, da? Și când aduci în spatele, ok, există victimele de război, există agresorii din timpul războiului, există război, dar există și o cauză mai mare, da? Din alte tărâmuri, dacă vrei, dintr-o sferă spirituală, evident, pentru care s-au întâmplat niște lucruri, te smerește pe viață. Deci îți dai seama de locul tău foarte, foarte mic, de celulă micuță din marele organism al vieții, știi? Asta este ceva pe care pe mine m-a impactat foarte mult. M-au impactat, cum să spun, și ce am văzut în ultima vreme, deschizând câmpul către alte existențe, cum spuneam. Până acum am fost foarte vehementă în a nu merge într-o zonă care consideram eu că nu e necesară, știi? Dar pentru că foarte multe din simptomele fizice m-au adus în punctul de a testa, deci nu mai știam de unde, cum să apuc într-o anumită constelație și am adus un reprezentant fără să spun nimănui din grup ce este, doar mi-am notat eu pe o foaie și am zis este o cauză dintr-o altă viață. În momentul ăla pentru toată lumea era atât de clar că despre asta era vorba, încât iarăși m-a adus în punctul în care să înțeleg că nimic nu e nedrept vreodată, că totul este aliniat, că totul face parte, că totul este dintr-o, să zic așa, gândire a unui arhitect de 1000 de ori mai inteligent decât poate mintea noastră să conceapă, știi? Și asta iarăși m-a smerit foarte tare, pentru că ne scoate automat din victimă, nu e nimeni victimă. Ok, sigur, ești victimă pe loc în momentul în care s-a întâmplat ceva neplăcut nedrept, și cu siguranță toți am trecut prin cel puțin câteva evenimente dureroase și aparent nedrepte în viața noastră. Dar când de fapt te gândești că face parte din călătoria ta de a înțelege mai mult, de a te expanda ca individ, ca suflet, nu știu, totul parcă devine așa liniște. Și de aia poate uneori când mergi într-o direcție și tu ești vehement că vrei să faci nu știu ce într-un proiect și nu se întâmplă și faci ani de zile Adorabil. și tot nu se întâmplă și aia ce e de făcut în momentul ăla? Trebuie pentru un prieten. Să vorbim cu partea, da, să ne relaxăm. Deci relaxarea e cheia în toate. Și am învățat asta pe pielea mea mulți ani mi-a luat ca să învăț lecția asta. Nu știu dacă acum am învățat-o pe deplin, dar vreau să cred că sunt pe la un 70-80%. Deci când nu știi ce să faci, te relaxezi. Respiri și lași în mâinile a ceva mai mare decât tine situația respectivă. Spui, Doamne, eu atâta, cu mintea mea, cu informațiile mele, atâta s-a putut. Eu predau această situație în mâinile tale, ocupă-te tu, Doamne, de ea. Mă predau. Facă-se voia ta. Facă-se voia ta, Doamne. Și apoi rețeta mea, ca să zic așa, ghilimea, nu e a mea, a noastră tuturor, dar în sensul în care așa lucrez eu, iubirea e lipiciu. Deci, pui iubire pe orice situație. Da? Sau lumină, e același lucru. Pui iubire, spui, da, iubesc această situație, sunt de acord cu această situație, sunt de acord cu blocajul meu, ghilimele, da. Sunt de acord că lucrurile nu merg înspre direcția pe care eu, ego, părțile mele o vor și o las în mâinile a ceva mai mare. Am pus, dacă vrei, fundă din aia de cadou, drăguță, este un cadou către divinitate, ocupă-te tu, Doamne. Iar apoi lucrez cu părțile mele, adică cu copiii din ființa mea care vor altceva. Da? Pentru că fiecare dintre noi vrem X lucruri. Urlă. Vreau să se întâmple nu știu ce, vreau să, am nu știu ce proiect. Bun, acel copil, ce vârstă are, ce vrea, și toți copiii și toate ființele vii
vor securitate, apartenență, validare, iubire, pe scurt și pe românești. Și atunci eu cine? Eu sinele ofer iubirea mea acestei părți din mine care ar vrea altceva să se întâmple. Da? De exemplu, eu vreau, nu știu, zi tu, să câștig la loto. O iubire adevărată. Okay. Sunt oameni Deci care este sunt o singuri, parte. și atunci Da. își... Păi de asta singuri, pentru că nu-și umplu ei rezervorul. Da? Sunt singur, pentru că sunt loial cuiva din familie și atunci iubirea mea o duc către un strămoș. 2. Sunt singur pentru că nu pot primi cu ambele mâini iubirea mamei mele, încă o judec. Și atunci mă cred deasupra ei. Deci dacă eu îmi judec propriul creator, deci primii creatori, da? Mama și tata, primii creatori, dacă pe ei nu poți să-i accepti exact așa cum sunt, da, păi pe marele creator, mai e cale lungă, știi? Deci ăsta e primul test. O poți accepta pe mama și poți să iei iubirea cu ambele mâini, să vină către tine exact așa cum este iubirea dumneei, nu cum ai fi vrut tu să te iubească, cum ar fi vrut părțile. Nu, exact așa cum este, deschid. Și 3, pe scurt, așa, ca să dăm câteva indicații domnilor sau domnilor care se simt singuri, eu mi ofer mie iubire a fiecărei părți din mine care a suferit vreodată. Deci dacă e o parte din mine care vreodată a simțit că n-are iubirea părinților, să zicem, mă duc eu în amintirea aceea și pun iubire. Și mai pun și în felul ăsta mi se umple rezervorul de ceea ce sunt eu de fapt, adică de energia sinelui. Deci e ca și când pun lumină pe tot ce a fost în întuneric. Iar după aceea, având atât de multă lumină, eu voi atrage în viața mea lumină. Dacă eu merg din lipsă, da, merg că n-am, vine universul, viața și zice, da, sigur, încă, dar cum să nu poftiți să n-aveți? Desigur. Înțelegi? Deci este o oglindă. Dar eu de ce n-am? Eu de ce? Exact, și rămâi să n-ai. Pentru că tu, e ca și când ai luat decizia să n-ai. E ca și când potențezi acea variantă în care tu n-ai. Dar ce-ar fi să iei chiar acum decizia să ai? Pentru că tu chiar ai, da? Tu ești Fiul lui Dumnezeu, ai tot. Hai să facem un exercițiu cu cei care sunt singuri. Ce trebuie să fac acum? Hai să vedem. Cei care sunt singuri. Păi, cei care sunt singuri, ei de fapt nu sunt singuri. Deci în primul rând asta Care vreau n-au să... o iubită sau un iubit. Să-și schimbe perspectiva. Deci nu e nimeni singur. Toată lumea este cu divinitatea și toată lumea e cu toată lumea mereu. Pentru că există această pânză care ne unește pe toți. Deci noi toți suntem interconectați. În schimb, o parte din el sau ea crede că e singur. Și atunci vom merge să cunoaștem acea parte. Mergem? Da. Bine. Deci fiecare dintre noi, cel puțin o dată în viață, s-a simțit singur, ok? Mergeți în interior, respirați profund de 2-3 ori. Uite, să fac și eu cu voi în același timp, că și eu m-am simțit de multe ori singură. Și vedeți unde simțiți această singurătate înăuntru ființei dumneavoastră. Adică, observați ce se întâmplă la nivelul corpului, observați dacă vă vine o anume imagine la nivelul minții. Puteți să vă gândiți chiar la un moment în care v-ați simțit singuri și vedeți ce se întâmplă înăuntru dumneavoastră, în corpul și în mintea dumneavoastră, când vă gândiți la acel moment. Și probabil că veți simți ceva la nivelul corpului, corect? Mergeți pe acea parte cu atenția, rămâneți acolo, respirați profund și spuneți bun venit acelei părți din dumneavoastră. Și poți să respiri cu ea sau prin ea. E doar o parte din tine. Oferă-i respirația ta. Și transmite-i acestei părți din tine că vrei să o cunoști mai bine. Și roagă să iasă în afara ta. E ok și dacă nu vedeți nimic, e ok și dacă doar simțiți, e ok dacă simțiți doar un fior, doar o senzație corporală, este ok și dacă vedeți ceva, e ok orice. Și întreabă partea, de ce vine? Care e motivul pentru care ea vine?
și oferă tu părții ce are ea nevoie. Oferă tu un pic de blândețe, un pic de iubire, un pic de compasiune acelei părți din tine care se simte sau s-a simțit singură. Și poți să-i și spui, am venit pentru tine, am venit să te ajut. Stai aici mereu cu tine. Și mai oferă un pic de iubire acestei părți. Și încă un pic de iubire. Și întreabă, ce aș putea să fac pentru tine ca să te simți un pic mai bine acum? Și asumați responsabilitatea față de parte. Și poți să-i spui că vă veți vedea curând din nou. Și până atunci e în inima dumneavoastră. Și asigurați-vă că această parte își găsește un loc sigur, un loc de siguranță în interiorul dumneavoastră până când vă veți revedea. Și încet, în ritmul fiecăruia, ne putem întoarce aici acum. Ai găsit ceva? Am găsit ceva. A fost foarte greu. Da? Ah, ok. A fost foarte mă bucur grea. că a fost greu. Nu, adică în sensul și mă bucur că am... Că te-ai uitat acolo. Da, că m-am uitat acolo, că nu știam Bravo. că există. A fost ceva care nu știam că există. Exact, pentru că acești copii sunt în pivnițe, sunt în interiorul inconștientului și nu vine nimeni la ei. Adică este cumva în mâinile noastre să ne asumăm responsabilitatea să ajungem la ei. Da, e foarte dureros, adică e... Da, dar ei sunt acolo și suferă, știi? Când ai zis... nu mai știu cum ai spus, că eram și eu plecat un pic. Da, ai e zis normal. să-l privim și să acceptăm și să vedem ce e acolo. Eu zic, dar nici nu vreau să văd ce e acolo. Adică în capul meu asta a venit atunci. Asta e o altă parte. Și atunci, bine, într-un proces am fi rugat partea respectivă să se dea un pic la o parte. Dar aici a fost așa un mic, să zic, exercițiu. Doar să fim un pic mai conștienți. Mai dus mai departe și atunci am reușit să mă conectez mai bine. Bun. Am transpirat. Și cel mic e într-un loc de siguranță acum? Da, acum s-a pus aici, undeva în zona asta. Super, și atunci o să mai lucrezi cu el pe rând. Da, chiar mâine mă întâlnesc cu el și atunci... Ce drăguț, exact, puteți să stabiliți. Perfect, super, da. Asta e și ideea, să stabilim această conexiune, măcar o dată pe zi sau ar fi minunat dacă am putea face un minut, măcar. Uite, mi-am adus aminte de un exercițiu pe care l-am făcut când mai de mult, în paralel cu constelațiile, făceam multă hipnoterapie și am primit acel exercițiu în care a trebuit să aleg un pluș. Aha, da. Toți am trecut prin acest exercițiu în terapie, da. Și am dormit cu plușul, era foarte frumos. Ce drăguț. 36 de ani și dormeam cu plușul, dar înainte de culcare și la trezire, bine, îi spuneam ce simțeam eu să-i spun lui Georgica atunci când eram mic. E foarte healing, foarte vindecător. E ca o constelație, deci e o constelație cu obiecte, da? Se pot face și cu obiecte. Și fluvial am făcut și asta, nu știu dacă ai încercat, constelații fluviale, la fel ca și cu obiecte, dar pe apă. Nu, n-am încercat. Pe apă și cu obiecte tot așa și le vezi cum pur și simplu încep să se apropie fiecare cu ei noi făceam cu omuleți de plută. Da, e ok, și orice. Pe apă, ca să plutească bine. Era controlat era ca un bazin mai micuț și unde curge apă ca să există o mișcare a apei. Și frumos! Când puneai cu intenția ce reprezintă acel omuleț de culoare respectivă, imediat se duceau fiecare unde se duceau în funcție de ordine și de e fascinant. Chiar știi că se face și cu cai.
N-am auzit de asta până Da, acum. este deci una din școlile mele este în Olanda, la Institutul Hellinger din Olanda. Am lucrat pe boli, constelații pe boli. Ok. Eu am lipsit la acesta cu caii, dar știu 100% de la colegii Wow. mei. Da. Și pur și simplu, N-am mai auzit asta până acum. da, e fabulos. Deci sunt foarte senzitivi. E mult mai clar decât cu oameni. Pentru că oamenii au atât de multe straturi Și mentale. mentalul, da, care Pe când apare. acolo e direct energia. Da, instantaneu se Wow. manifestă. Asta e ceva, n-am mai auzit până acum. E Da. ceva. Invita, mergem în Olanda. Da, la Hellinger Institute. Da. Deci Păi- dacă vreți să explorați... Da. Chiar da, asta e ceva ce chiar aș vrea să fac. Wow, e fascinant să stau de vorbă cu tine. Mulțumesc e- asemenea. Și ce-mi place e că ai acceptat provocările de a face totuși câteva exerciții, pentru că Fac cu mare drag, îmi așa place. cum spuneam nu știu, nu neapărat în podcasturi, dar foarte mulți terapeuți se feresc de a face câteva exerciții și de a da niște exemple, că poate stai că eu vreau să vină clientul la mine, nu mă apuc să dau pe net acum unde poate să facă toată lumea, știi? Adică se simte când cineva vrea să facă asta și face business înțeles. și cineva care, cum ești tu, care faci din inimă și te-am simțit că ești aici să Noi dăm ajuți. totul știi? gratuit. Chiar acum vorbeam cu echipa mea, care e de mentori de data asta, mentorii din școală, și le ziceam că scriu cartea acum și e aproape gata, doamna asta, și le ziceam că am hotărât să o dau gratis. Da? Chiar consider că e cel mai bine așa. Să fie gratuită, să Wow. fiecare om să o citească, să aibă exerciții și eu mi-am făcut cumva datoria mea față de Dumnezeu, umanitate, da? Pentru că nu e cunoașterea mea, este cunoașterea lui Dumnezeu, doar curge prin noi. Nu putem să ținem așa, ce să ții? Energia, viața o țin mâini. Mie oricum mi s-a dat cu vârf și în desen, am fost răsplătită pentru cel mai mic lucru pe care l-am făcut vreodată, mi s-a dat slavă cerului și sunt foarte Ce binecuvântată. Deci pot să dau la infinit. Pentru că nu dau eu, nu, asta e ideea. Curge prin noi. Nu e ceva al meu, țin că e al meu. Bă, asta e ego care Nimic vrea al să nostru, posede. Da. totul e al tuturor. Da, și sigur, bineînțeles, cartea e gratuită, exercițiile de la mine de pe site sunt gratuite, totul e gratuit. Poți să faci liniștit pași importanți în viața ta, Să vrei. complet gratuit. Da, așa consider că este corect și firesc. Iar, într-adevăr, bineînțeles, avem serviciile acestea care sunt ale școlii, care se plătesc. E normal. Dacă vrei să înveți o metodă, vrei să intri într-un proces de 7 luni, e normal la ca nivelul acelea să... următor. Da, exact. E normal ca acolo să existe un schimb. Și site-ul este ancamaftei.ro. Da, și Academia Regeneration.ro. Și acolo sunt multe informații despre metodă, despre cum lucrez. Și despre mine, puțin. Tot acolo pot găsi cei interesați și următoarele workshop-uri unde... Pe ancamaftei.ro sunt, la zona de workshop-uri. Da. Ok. Noi oferim și acestea gratis. Deci, dacă vine cineva la noi să discute și, mă rog, să programeze o întâlnire cu noi și ne explică că își dorește, că așa, noi oferim și asta. Nu știu dacă e bine să spun asta, că nu știu dacă încăpem în sală. În limita... Dar, în limita, da. disponibilității, Dar noi facem asta. Deci tot timpul, în fiecare lună, ofer un număr de locuri complet gratuit. Deci și pentru cei din școala mea, dar și pentru rudele lor sau persoane care au nevoie sau persoane cu diferite dificultăți, Da. Oferim cât putem noi de mult, da. Dar sigur, evident, în partea de școală, acolo nu este gratuit, e firesc. E o Normal, școală. dar există o parte pe care oamenii care nu pot spune că nu-mi permit, domne, să dau 100 Nu de euro trebuie, sau asta 70 și de euro sau cât o fi un workshop. Nu-mi dau seama că nu m-am uitat la prețuri, dar diferă de la... Exact, da, exact. Dar există și acces pentru cei care vor să Dacă facă măcar primii cum pași. să nu? Și avem și burse. Sigur, dar știi de ce nu am zis asta decât aici în podcastul ăsta, că așa s-a nimerit? Dar nu vreau să zic asta de ce? Pentru că vreau ca omul să ceară. Cere și ți se va da, bate și ți se va deschide. Dar dacă tu nu ceri, cum vrei să primești? Toți oamenii care au cerut vreodată au primit. Deci asta e lege la mine. Dacă aud un om că cere. Dar normal acum, dacă noi spunem cereți și așa, normal că o să... ok, vreau gratuit. Nu, asta este ideea, că trebuie să plătești un preț. Poate nu plătești un preț financiar, poate nu-mi dai mie respectivii bani, sau nu știu dacă
îmi trebuie sau... Dar e vorba de a da ceva la schimb, apropo de legea schimbului. Da? Că sunt bani, că e un efort anume, că este ceva, o muncă a ta. Poate vine cu niște gogoși la workshop și tot e ceva. Iată. Nu? Da, Un exemplu așa care mi-a venit în minte, pur și simplu. Ceva ce... Oricum vei plăti, știi? Mai devreme sau mai târziu totul se plătește. Da? Mai bine decizi tu cu cât plătești decât să plătești după aia mai mult decât trebuie. Așa consider și eu, da. E foarte importantă legea schimbului. Ea oricum se manifestă, că vrem noi sau nu. Cum e cu copiii? Mai am două lucruri pe care vreau să te întreb. Odată, copiii în constelații, de la ce vârstă ar putea? Și a doua întrebare, pentru că știu că se poate, cei care vin să facă constelații pentru alte persoane. Da. Cum funcționează? Adică știm foarte bine și te las pe tine să spui lucrurile astea, că dacă mă apuc eu să vorbesc, nu sunt eu cel care tu ești cea care trebuie să spui. E ok. Oricine poate veni. Cunoașterea probabil că e aceeași. Te rog. Da, sigur, poți veni cu o problematică a unui partener sau a cuiva, dar, bineînțeles, cu acordul acelei persoane, evident. Permisiune, da. Da. Pentru că este o terapie și oricum n-ar funcționa fără acord. Dacă o mamă are o situație acasă cu un copil sau cu soțul sau vrea să lucreze o situație a soțului sau a mai întâlnit poate o... Și mama mea a lucrat pentru tatăl meu vitreg, o constelație. Iată. Nu la mine, Da. la un alt facilitator, dar da, tot așa, că Deci nu lor neam de acolo, de acasă. Da, se poate. Și există copii care fac sau de la ce vârstă ar fi indicat să facă? Eu lucrez în felul următor. Pentru mine, copilul este o manifestare în exterior a inconștientului părinților până la vârsta de 18 ani. Deci nu am nevoie să văd copilul în terapie sau în constelații, că și constelațiile tot o terapie sunt. Deci nu am, așa le spuneam de la telefon, nu aduceți copilul, nu e necesar să văd copilul. Veniți dumneavoastră și soțul sau fostul soț sau partenerul. Deci e important să-mi asum eu responsabilitatea ca părinte, pentru că asta se va manifesta în copilul meu. Și atunci n-am nevoie să-l aduc pe copil. De ce să-l încarc cu încă ceva când poate să lucreze părinții pentru el? După 18 ani îi aștept. Foarte frumos. Aveam la una din constelații o doamnă care tot venea și lucra relația cu soțul. Așa? Și, aceeași temă. Alte valențe, am înțeles. Aceeași temă. De 5-6 ori, de 7 ori de fiecare dată era relația cu soțul. Și la un moment dat a venit și soțul, știi? Și a zis, ok, de gura ei am ajuns și eu. Bărbații... Da, uite, vezi, acele 80 de constelații l-au adus într-un final pe el. De fiecare dată erau 40 de doamne și eu cu încă unul sau doi bărbați, că atâta. Dacă n-am lucrat la toți soții, toți unchii, toți bunicii, toți tații, toți nu mai știam ce mai sunt. Într-o constelație eram ceva în următoarea, că eram doar 3 și după aia au zis, ok, puteți să alegeți și pe cine simțiți ca energie. Da, exact. Eram după un weekend ăsta, sâmbătă și duminică, șifonat, împachetat. Da, uite, tu aveai prilejul să lucrezi mai mult. Că dacă ești reprezentant, lucrezi automat și asta mai era intens. altceva ce voiam să vorbim. Se întâmplă ca oamenii să vină bine și e normal că și eu am venit foarte sceptic când am văzut și mă uitam la oamenii aia care se învârteau acolo în cer și eram, ce vrea să zică omul ăsta că el simte acum ce, wow, mamă, m-ați impresionat. Exact. Până când am fost ales. La fel, identic. Și am intrat. Și la toată lumea. Da. Și am fost ales. Se întâmplă clar cu un motiv să te aleagă pe tine. 100%. Ceva are legătură și cu tine, că de fiecare dată, wow, și mama mea nu știu cum, același lucru. E și constelația mea, da. Dar și oamenii care stau pe lângă lucrează. Toată lumea, eu garantez asta. Și le mai spun celor din școală că gândiți-vă de când nu mi-am mai făcut eu o constelație, dar eu lucrez cu voi de fiecare dată. Da? Sunt aceleași aspecte. Iar în momentul în care îți pui intenția ca tot ceea ce se lucrează să se lucreze și pentru mine, automat vei fi atins în toate. Câteodată consider eu că este chiar mai bine să nu-ți lucrezi tu neapărat propria constelație, cât să lași ceea ce vezi în fața ta să te reprezinte, pentru că atunci ești și mai lucid și mai prezent. Da? Zici, nu-i constelația mea. Și te lovește fără să te Exact. Zici, stai, la un moment dat zici, dar asta are legătură și cu mine. Și te impactează. Exact, pe când ești tu pe scaunul celui care își face constelația, automat vin toate apărările, ești acolo, știi că e despre tine, ești mai cu frâna.
E altfel un pic. Nu mai zic că poți fi chiar răvășit de plâns și de altele și atunci, iată, să nu mai fii atât de conștient de ce se întâmplă acolo. Pe când eu mă uit la mine, toate constelațiile pe care le lucrez sunt și ale mele. Adică, clar, că, și asta, și asta, și asta, și asta. Chiar așa fac în timpul workshop-ului. Mă gândesc, zic, Doamne, dacă ai 3 intenții cu care ai venit, toate se lucrează. Deci toată lumea, sigur că da, e un câmp energetic, nu există separare. Nu există că își lucrează Ionel sau Maricica. Maricica cine e? Da? Eu chiar îi pun la workshop-urile mele să spună cine e doamna? Eu. Ok. Deci cine e celălalt? Există celălalt? Nu. Deci sunt tot eu, este un reprezentant al meu pe scaunul în care lucrează. Și de asta și lucrez cu foarte multe sute de oameni. Bine, nu de asta pentru că vin, în primul rând. Dar pentru că cu cât suntem mai mulți, cu atât e energia mai puternică. Adică la concerte, e un anumit gen de energie când sunt mulți. Da. Mi-aduc Mi-aș aminte... plăcut să-l văd pe Hellinger cu 5.000 de oameni. Da. Poate ajungem și noi să facem câteva mii de oameni. Așa mi-aș dori, Doamne ajută. Ar putea fi, de ce nu? Sala Facem o dată. Destule locuri. Capacitate, da. De ce nu? Și există loc în România unde se poate face, de ce nu? Aș vrea să fac, măcar cu cei din școala mea, care oricum acum sunt peste 1200. Deci dacă își aduc și ei prieteni, facem. Păi, tocmai ce ai spus mai devreme, cu intenția și facă mi-am se pus voia acum, ta. exact. Până acum ce am făcut, atât s-a putut. Atât Exact, am știut. exact, Ocupă-te, Doamne, mai departe. Deci ai zis-o, intenția există. Mi-aduc aminte de prima mea constelație când am lucrat banii. Și pentru că eram foarte materialist înainte și conectat cu zona asta, domne, că eu... Da, și din prisma faptului că eu când eram mic vedeam bani în cameră, vedeam foarte mulți bani. Și când eram mic, aveam 6-7 ani, stăteam în pat și vedeam camera plină cu bani. Și eu de atunci știam că o să am mulți bani. Și nu se întâmpla, domne, dar unde-s banii aia? De am văzut eu și am lucrat la constelație, zic, banii. Așa. Și reprezentanta banilor, că am ieșit eu și mă reprezentam pe mine, că deja eram de foarte mult, sau nu, reprezentam pe altcineva în constelația cu banii. Și eu reprezentam pe cineva și reprezentanta banilor era lângă mine și mă încălzisem, mă încisesem. Mi-am dat hanoracul jos și l-am aruncat pe jos. Și reprezentanta banilor a zis, ce faci? Da, s-a apucat să vorbească, știi? Da. Ce faci? De ce ai aruncat pe jos? Tu știi că hanoracul ăla înseamnă bani? Auci. Și în momentul ăla, mă gândeam, de câte ori am aruncat eu hainele aiurea prin casă, Adidas și sau nu știu cum, sau cum nu mi-am organizat și lucrurile la care țin să fiu mai atent la ele aici. Da, ăsta e al meu, am dat bani pe el, să le prețuiești. Să respect banii. Cum funcționează constelațiile astea? Că mai sunt și nu sunt toate despre plâns. Sunt și despre... Nu, din fericire nu, sunt și către evoluție, da, așa este. Ai făcut ceva constelații despre bani, că sunt oameni care, de exemplu, și-ar dori să facă mai mulți bani. Care e relația cu bani? Cum e relația cu bani? Foarte simplu. Respectă-ți tatăl. Onorează-ți tatăl și s-a dat drumul la robinet. Din momentul în care ai respectat și ți-ai plecat capul, din momentul ăla așa se umple. Putem să facem asta acum? Da. Așa se face. Hai să facem acum. Aveți deja exercițiu cu tatăl, dați rewind așa. Iar acum vom face un alt exercițiu cu cele 2 energii fundamentale care să vă permită manifestarea. Deci, energia paternă și energia celestă. Hai să vedem. Bine, eu pot să vă povestesc. Deci gândiți-vă că în școala mea eu vorbesc cam 1200 de ore, cred. Deci 2 ore de teorie, timp de 1 an și ceva, deci cât înseamnă 56 ori 2, 100, în jur de 120 de ore de teorie și după aceea Q&A 3 ore timp de 1 an jumate. Așa? Plus bonusuri, plus. Deci multe sute de ore vorbesc. Asta e foarte puțin. Ce facem acum? Ai zis ceva ce ne-a conectat instant. Ai zis celestul. Hai să vedem. Da. Haide. Facem un mic test înainte că începe cu un test. Okay. Deci, imaginați-vă în interiorul dumneavoastră sau puteți să le aduceți chiar în față, dar să știți că sunt în interior. 2 pahare, 2 recipiente, evident transparente. Unul are un lichid galben în el,
celălalt are un lichid auriu în el. Bine? Și acum, verificați în interior. Cât la sută este umplut cel cu galben? Și te invit pe tine să răspunzi că ești singur cu microfon. La mine cel cu galben e plin aproape. Ok, deci cât? 80-90%? 90%. 90 și cel cu auriu? Cel cu auriu e cam 10%. Ok, bun. Poți deschizi ochii, că o să facem după aceea și exercițiu. Deci, energia galbenă are legătură cu tata. Cât de mult îmi onorez tatăl, câtă energie vine dinspre dumnealui către mine, iar cea aurie este energia celestă. E vorba de legătura mea cu divinitatea. Din fericire pentru noi toți, ele pot fi umplute. Și pot fi umplute în fiecare zi. Deci e mare chestie. Să fie invers. Da? Glumesc, nu? Ok. Și acum, ca să le umplem, închidem ochii, respirăm profund și îl chemăm pe tatăl nostru în fața noastră și putem să-i și spunem frazele de onorare. Dragă tată, te văd, te respect, te onorez ca și tata al meu, îți mulțumesc pentru viață, rămâi în inima mea ca și tata al meu. Și dacă simt, pot să îmi plec capul în fața tatălui meu și îl rog din toată inima să umple paharul acela cu galben, cu energia galbenă, până când se umple complet. Și când s-a umplut, mergem la energia celestă și la fel rugăm sursa tuturor lucrurilor, da? Sau pe Dumnezeu, sau cum se raportează fiecare dintre noi la divinitate, să ne sprijine și să umple acest rezervor complet. Și când suntem pregătiți, putem să revenim ușor și putem face această scanare ușoară în fiecare zi și să ne asigurăm că sunt permanent umplute. Da. Nu ne ia mult. Da, 3-4 minute. Max, da. Doar să fim fermi convinși că e totul bine. Okay. Cam așa cu prima oară când banii. am făcut asta. Da? N-am mai făcut asta până acum. Interesant. Foarte, foarte interesant. Și ai reușit, le-ai umplut? Păi nu l-am umplut eu. Da, dar s-au umplut. Da. Super. Păi da, și faci așa. Ok. O dată pe zi. Timp de... Da. Nu e o regulă. Dar ne asigurăm că măcar sunt 21 permanent de zile, că vorba aia ca să... Da, măcar. Da. Okay. Și apoi le mai verificăm în timp. Și bine, aici cu banii sunt foarte multe aspecte de lucru, foarte multe. Chiar am zis că o să fac un webinar gratuit. Eu fac webinarii gratuite în care, evident, vorbesc despre metodă și implicit îi învăț pe oameni diferite aspecte din metodă și chiar mi se solicită acesta cu banii și cu succesul profesional. Și sunt multe aspecte, dar ăsta este fundamental. Deci relația cu tatăl. De aici vin toate. O să mai vorbim despre asta. O să-mi permit să te reinvit la vorba lui Jorge și când o să faci evenimentul la Sala Palatului să mă inviți, că o să vin cu mare drag. Abia aștept. Vă invit și până atunci. Veniți când doriți. Îmi scrieți. Anca, îți mulțumesc cu toată ființa mea și cu tot ceea ce... M-ați invitat. Mulțumesc mult. Sperăm ca tot ce ai oferit astăzi tu pentru noi toți aici să primești înmulțit înapoi și îți mulțumim și felicitări pentru carte. Mulțumesc. Abia aștept încet. să o vedem vă trimit clar pe piață și nu știu, să existi în continuare așa cum Doamne existi ajută. tu, să strălucești în continuare. Îți mulțumesc foarte și mult că ai fost la vorba lui Jorge. Dragilor, sper că acest podcast v-a adus ceva în plus.
Să ne lăsați câte un comentariu, dați un share dacă vreți să împărtășiți informațiile cu alte persoane. Vă mulțumesc că sunteți mereu aici. Vă pup capul sus, nasul jos.